Este acesta. Așa cu doi brăduți. Bună dimineața, dragile mele, și bine ați venit sau revenit la un nou vlog pe canalul meu. Este sâmbătă astăzi și încep un nou vlog de weekend. Astăzi am multă treabă, vreau să fac curățenie, în bucătărie, în baie, vreau să-mi organizez puțin papucii, vreau să fac un pic de ordine în dulapul cu papuci, să fac loc să-mi încapă ghetuțele și cizmele. Ați văzut cât de frumos a nins și la noi aseară. Ieri după masă, când am mers după Metin la grădiniță, a început să ningă atât de frumos, dar aseară s-a oprit și nu a mai rămas decât ce v-am arătat mai devreme. Dar sunt obișnuită că aici în zona noastră nu prea ninge și iarna nu prea este iarnă cu adevărat. Dar m-am bucurat foarte mult când am văzut primii fulgi de nea și când i-am văzut și Metin. A fost foarte încântat când l-am luat de la grădii. Tot îi prindea în mânuță așa și i-a plăcut foarte mult și lui. Vreau să vă arăt în acest vlog ce mi-am cumpărat zilele trecute din Pepco. Am găsit câteva lucruri faine pentru Crăciun și le-am lăsat acolo în plasă ca să vi le arăt. Lucru care nu am reușit să fac și cu aparatul de cafea, după cum ați văzut că mi-a ajuns și aparatul de cafea, dar nu am avut răbdare să-l țin în cutie până am început vlogul ca să-l fac unboxing cu voi, așa că l-am folosit și îmi place atât de mult. Am să vi le arăt și pe acela. Am păstrat și cutia să vă arăt și ce model am ales. Așa că da, bine ați venit la un nou vlog. Mă bucur tare mult că sunteți aici și sper să rămâneți cât mai mult timp alături de mine. Mă bucur foarte mult că v-a plăcut vlogul meu anterior cu camera lui Metin. Așa că am zis să continui cu curățenia. Nu prea am vloguri de curățenie aici la mine pe canal, pentru că sunt mai greuți de editat, să zic așa. Îmi ia foarte mult timp editatul lor, așa că nu prea am făcut, dar am să mai includ așa câte puțin în fiecare vlog cât am să pot. Vreau să ajung la mall neapărat în seara asta sau mâine, pentru că încă nu am adunat toate lucrușoarele pentru calendarul advent al lui Metin. Sincer, nici nu știu exact ce și cum să-i pun, nici nu știu cum să fac. Mă refer aici la calendarul advent cu jucărioare, pentru că nu știu cum să le organizez și cum să-i le așez. În acele cutiuțe am să-i pun, după cum am spus, câte ceva bun, dar poate că am să-l fac și pe acela pe vlog, să vă arăt și vouă. Săptămâna viitoare este ultima săptămână din noiembrie și nu vine să cred cât de repede se apropie decembrie și Crăciunul și eu nu m-am mobilizat, nu am făcut absolut nimic, nu am rezolvat nimic, nu știu ce cadou să-i cumpăr de Moș Nicolae, de Crăciun, habar nu am, deci sunt într-o mare pană de idei. Așa că, da, vreau să ajung la mall, să arunc o privire, să văd ce mai este și ce aș putea să-i cumpăr și cum aș putea să fac ca să iasă și lui un calendar advent drăguț anul acesta. Trebuie să plasez și o comandă la Sinsei, pentru că am văzut că au primit căni și lucrușoare faine pentru decorul de Crăciun. Anul acesta, după cum ați văzut, cred că deja că este o nebunie cu decorul acesta cât mai simplu, așa, cu clopoței aceia de tot felul și cu brăduți împodobiți numai în fundițe și numai, nu știu cum voi face și eu bradul anul acesta, dar îmi doresc tare mult să am mai mulți brăduți anul acesta în casă.
când va auzi Andrei, cu siguranță îi va plăcea de numai, asta în ghilimele, dar da, îmi place ideea asta de a avea mai mulți blăduți, așa că chiar vreau să-i fac unul în cameră la Metin, unul micuț, unul la noi în dormitor, pentru că am aici un loc ușor, dar vedem cum va fi până la urmă și, după cum am spus, nu m-am organizat cu nimic și nu știu, da. Mă apuc și eu de schimbat aici lenjeria la pat și să o bag la spălat. După mergem în bucătărie să vedem ce reușim să facem astăzi. Schimbat și aranjat patul. După cum vedeți, încă nu am adunat decorațiunile de toamnă. Trebuie să mă ocup și de asta săptămâna viitoare, pentru că deja este iarnă afară și imediat este decembrie. Acum am să deschid geamul și am să las puțin să se aerisească. Și mă duc la baie sau la bucătărie, nu știu. Să văd, mă decid acum. Este frumos afară, dar este friguț. I can see it in your eyes. I can feel it in your touch. I can hear it in your voice, though you haven't said that much. Through an empty bottle, I can see it all so clear. All these broken pieces will be scattered in the wind. Și eu cu baia. Mi-a luat mai mult timp decât am crezut. Este ora 2 deja. Am început vlogul pe la 10:30, dar cum am spus, mi-a luat mai mult baia, pentru că durează mult mai mult decât o să rămân aici la voi câteva secunde, pentru că nu, vă dați seama, nu v-am lăsat chiar tot ce am făcut acolo în baie, cum am spălat mai în detaliu toaleta și toate cele, dar să știți că am dat și cu aspiratorul, am băgat și covorașele la spălat, am pus altele, am schimbat brusoapele. Asta nu v-am mai filmat pentru că nu vreau să iasă un vlog kilometric. Nu vreau să vă plictisească și mai am multe de făcut, de introdus în acest vlog, de aceea nu v-am filmat chiar tot. Dar da, mi-a luat destul de mult timp, Metin doarme deja de la 1. Am venit aici în bucătărie să vă arăt aparatul de cafea, să fac o cafeluță și să continui aici cu ce mai am de făcut. Și haideți să vă arăt aparatul. Este acesta, de la DeLonghi, Nespresso Citiz. Modelul se numește Citiz
și mi l-am luat, de fapt l-am primit cadou de la Andrei, știa că îmi doresc foarte tare modelul acesta, l-a găsit la preț foarte bun de Black Friday, așa că mi l-a făcut cadou și a durat ce-i drept destul de mult livrarea. L-am vrut pe alb, dar nu este chiar alb, am să vă arăt imediat cum arată culoarea lui, deși ați văzut la începutul vlogului. Și da, a venit în această cutie, am primit cadou 7 capsule și am mai primit cadou la ei pe site un voucher să-mi comand capsule de cafea în valoare de 130 sau 150 de lei, ceva de genul acesta. Îmi place extrem de tare, mi l-am dorit foarte mult și acum doar trebuie să descoper și eu multitudinea de cafele care este disponibilă pentru aparatul acesta, pentru că am văzut că sunt foarte multe modele, foarte multe arome, așa că urmează să le descoper și eu și să le încerc. Haideți să iau camera și să vă arăt mai în detaliu modelul și să pun să fac și o cafeluță. Și continuăm vlogul cu bucătăria. Nici nu știu sincer de ce să mă apuc, să spăl vasele, să încep cu dulapul cu papuci, pentru că dacă dau cu aspiratorul, ca să pot să șterg aici praful, am să fac mizerie când fac curățenie acolo în dulapul de papuci, dar nu știu. Încă nu știu. Dar mai am multă treabă și mă așteaptă o grămadă de haine de pus la loc. Am băgat iară la spălat, mai am să bag covorașele din baie și da, am o sâmbătă foarte plină, se pare. Haideți să facem o cafea. M-am uitat acum pe filmare când vă arătam cutia de la aparatul de cafea, pentru că mai mereu verific ce am filmat, să văd dacă mă aud, mă văd și toate cele, și mi-am dat seama că părul meu stă într-un hal. Deci n-are rost, e explodat. Trebuie să mă vopsesc, să mă spăl pe cap, adică să-mi scuzați firele rebele care o iau razna. Haideți să vă arăt aparatul. Așa arată. Vedeți, are o culoare așa, nu știu, mai mult spre gri cumva, un alb așa murdar, dar îmi place foarte mult. Detaliile acestea sunt din metal. Așa. Foarte drăguț. Îmi place mult, mult de tot. Aici se scoate și acolo sunt capsulele care deja le-ai folosit, care le-am folosit. Și da, hai să facem o cafea. Încă nu am schimbat recipientele în care țin capsulele. Cred că acum, după ce o să șterg praful, am să le pun și am să le țin până am să decorez de Crăciun, pentru că atunci am în plan altceva. Dar până atunci am să mă bucur de ele. O săptămână sau nici nu știu când am să decorez și eu căsuța. Deci din nou este o întunericime groaznică. Cam așa stau papucii mei de iarnă. Haideți să vă arăt dulapul. Așa arată dulapul meu 1 și dulapul numărul 2, unde are și metin, primele două rânduri și pe al treilea. Și da, vreau să scot toți papucii de acolo, să șterg rafturile, să șterg polițele în interior și ce am de vară, pentru că mai am pe acolo și șlapi și sandale și diverse. Să le dau lui Andrei să le ducă la pivniță, unde ținem noi papucii, și să-mi fac loc să-mi încapă și cizmele și chetuțele și papucii și bocani și ce mai am de adus. Mă apuc de treabă. I've been lying here for too long. I don't know what else to do.
get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head, but it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead. I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. I've been staring at the ceiling, I've been staying up all night. Everything I ever worked for vanished in the blink of an eye. I've been asking every question, 'cause I haven't got a clue. Why's it gotta be me? What the hell am I supposed to do? I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. And I know there's so much more to this life, but it's hard to see it clearly. Yeah, I tried my best, but nothing turns out right. God, I need you now so dearly, 'cause I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying
noapte deja, este ora 5:30 și am terminat și eu aici în bucătărie curățenia. Așa cu mici pauze pentru că s-a trezit Metin, am pus să mâncăm și după mi-am continuat și am zis că să închei acest vlog. Vreau doar să vă mai arăt lucrușoarele care le-am cumpărat de la Pepco zilele trecute și vreau să închid acest vlog. Vreau să închei acest vlog pentru că s-ar putea să mergem în seara asta la Târgul de Crăciun de la noi din oraș de aici și am zis că să încep încă unul în care să includ Târgul de Crăciun și ce mai facem mâine. Cum vă spuneam la începutul vlogului că vreau să merg la mall, să văd ce mai este și să introduc în vlogul următor și haul cu ce o să cumpăr mâine. Așa că cred că am filmat foarte mult pentru vlogul de astăzi. Vreau doar să vă mai arăt lucrușoarele și după am să închid acest vlog aici. Îl așteptăm pe Andrei să vină acasă, pentru că astăzi nu a fost plecat. Și să vedem dacă mai are chef și mai vrea și el să mergem la Târgul de Crăciun. Haideți să vă arăt ce am cumpărat. Prima dată vreau să vă arăt acest calendar advent din Lidl. Și anul trecut am mai luat de la Kinder. Am avut de la Kinder calendar advent, așa că anul acesta l-am luat pe acesta de la Ferrero. Are un ambalaj superb. Aceste două se deschid și se face un orășel gen ca aici. Așa, sper că vedeți. Cred că îl mai găsiți în Lidl. Cred că 50 și ceva de lei am dat pe el și abia aștept să-l deschidem. Mie îmi plac foarte mult produsele de la Ferrero. Îmi place foarte mult ciocolata de la Ferrero, așa că este superbisim acesta. Și tot din Lidl am mai cumpărat o hârtie de împachetat cadouri, așa modelul acesta cu brăduți, pentru că nu cred că v-am spus, dar tema Crăciunului meu de anul acesta va fi brăduții. Vor fi brăduții și totul cât mai natural așa. Și din Pepco am să le scot aici să nu focnesc prea tare. Din Pepco mi-am luat 2 seturi de conuri, așa, conuri din acestea minse gen. 5 lei setul și mi-am luat 2 pentru că vreau să decorez frumos cu ele anul acesta. Încă nu știu exact cum, dar mă voi inspira și eu de pe undeva și voi vedea. Am mai luat o lumânare din aceasta simplă albă, așa mare. Am vrut să iau și pe cea mijlocie, dar nu mai erau decât acele mici. 10 le-am dat pe ea, pentru că v-am spus că voi decora așa cât mai cu elemente din natură, să zic. Și am mai luat acest recipient, așa, cu brăduți, foarte frumos, cu capacul din lemn, mult de tot îmi place și mai este unul mare și vreau să mi-l iau și pe acela pentru că vreau să fac o decorațiune drăguță din acela mai mare. Acesta costă 21 de lei, îl găsiți în Pepco și este perfect pentru ce vreau eu anul acesta. Și am găsit ceva drăguț. Vă spuneam că am găsit ceva drăguț, după care m-am și dus pentru că am văzut în reclamă că apare și am vrut și eu să îmi cumpăr așa ceva. Așa că după această decorațiune m-am dus în special în Pepco și am văzut și borcanul acela, recipientul acela și mi-a plăcut și am zis că e perfect și ăla. Am luat această decorațiune, așa cu 2 brăduți și cu un cerb acolo foarte drăguț și am dat pe ea 16 lei și este, nici nu știu cum se numește exact genul acesta. Aici are data și știți voi, se schimbă în fiecare zi până la Crăciun. Nu știu exact cum se numește stilul acesta de decorațiune, dar
înțelegeți ce vreau să spun. Înțelegeți ideea. Da, îmi place foarte mult. La fel cu brăduți, după cum am spus că tema vor fi brăduții. Așa că am luat și aia. Și am mai cumpărat 2 chestii pentru calendarul advent al lui Metin, dar vă spuneam că încă nu știu exact ce și cum am să fac, pentru că cam toate lucrușoarele care le cumpăr diferă ca și mărimea și nu știu cum să le împachetez, nu știu cum să le organizez ca să arate un calendar advent foarte drăguț. O să văd eu. În fine, i-am luat o plastelină pentru că a făcut la grădi și mi-a tot spus că să-i cumpăr plastelină, că la grădi are 4 lei. Și i-am mai luat o chestie drăguță, un renuț, așa din materialul acesta, cred că gips, sau nu știu cum se numește, figurină pentru pictat, da, gips. Un renuț așa din gips și are aici culori să-l picteze. Și când îl va găsi în calendarul advent, îl va picta și îl voi pune undeva acolo în camera lui sau poate chiar în brăduțul din camera lui care am să îl fac. Mi s-a părut foarte drăguț și au foarte multe forme de făcut în Pepco. 5 lei am dat pe el și este chiar o idee foarte drăguță pentru copilași. Mi-a plăcut mult. Și da, cam astea sunt. Și am mai cumpărat trainingurile acelea cu tematică de Crăciun. Sigur le-ați văzut, pentru că și eu le-am văzut în reclamă și după alea m-am dus în mod special și după decorațiunea aceasta cu dată, cu calendar sau cum să numesc. Și i-am cumpărat lui Metin și seturile acelea de traininguri. Ala cu turtă dulce și acela pe maro, crem așa mai închis cu Moș Crăciun. Încă nu le-am dat, dar sunt spălate și sunt în dulap, care, apropo, sunt foarte drăguțe și la mega bun preț. Cam asta este tot ce am cumpărat din Pepco zilele trecute, dar cu siguranță voi reveni în vlogul următor cu un alt haul, dacă mai găsesc ceva drăguț și cu siguranță voi găsi multe chestii faine. Nu am găsit căni care să-mi placă și să meargă, să se potrivească cu tematica mea, dar am văzut ceva pe site la Sinsei și am să-mi comand de acolo. Așa că, dragile mele, acesta a fost vlogul meu de astăzi. Eu sper tare mult că v-a plăcut să faceți curățenie cu mine. Sper tare mult că v-a plăcut vlogul meu, pentru că mi-ați mai sugerat mai de mult să fac vloguri de curățenie și v-am spus că nu prea le fac deoarece îmi ia foarte mult timp la editat, dar am să introduc așa în câte un vlog, câte ceva, gen cum am făcut astăzi curățenie în bucătărie și în baie și tot așa. Da, am avut o sâmbătă plină, dragile mele, am făcut ordine, dar mă bucur foarte tare că mi-am așezat păpucii și acum mă duc să văd ce face Metin, se uită la desene. Îl așteptăm pe Andrei și sper să mergem la Târgu de Crăciun ca să încep un nou vlog și ne vedem la următorul vlog. Mulțumesc tare mult pentru vizionare, mulțumesc că sunteți aici. Nu uitați să vă abonați dacă vă place de mine și vă plac vlogurile mele. Eu v-am pupat și v-am îmbrățișat și ne vedem la următorul vlog. Pupici! Pa!